am sânge pe mână. Să vin un soldat, te bagă într-un birou de ăsta, zici că a rămas blocat în anii 60. Este câinele tradițional din Kârgâzstan. There aren't bears in this country. We just signed ourselves the dumbest possible way to die. Bună seara și hai să intrăm direct în pâine. De ce intrăm direct în pâine? Pentru că în următoarele 2 zile nu o să am acces la prize, la internet și practic la nimic din ce înseamnă tehnologie tradițională. Așa că trebuie să fiu foarte înțelept cu cum îmi gestionez resursele, adică cele 4 ore de înregistrare pe microfonul wireless și camera asta care mai are vreo 3 baterii de rezervă, deci de ea nu îmi fac griji. Așa că haideți să vă spun ce urmează să facem în vlogul de azi. Mergem la Kielsu, în regiunea Narin, la naiba în praznic, la granița cu China, în unul dintre cele mai frumoase locuri din Kârgâzstan. Și ca să ajungem acolo, trebuie să depunem niște eforturi. Care este planul? Acum suntem în Bishkek și ne îndreptăm spre partea de vest a orașului, către autogara de vest din Bishkek, de unde vom lua o mașină către Narin. Narin este cel mai sudic oraș al Kârgâzstanului. Este foarte aproape de granița cu China. De acolo, ce vom face este că vom ridica permisul pentru granița Chinei. Este un permis special pe care ca și turist trebuie să ți-l cumperi ca să ai acces acolo. După ce am făcut asta, fie cu un shared taxi, fie cu o marușca, o să întreb la oficiul de turism de acolo, vom merge până într-un loc care se numește Kolkia, Valea Kolkia. Practic mergem 120 de kilometri în 5 ore cu o mașină sau cu un microbuz, încă nu știu cu ce, până în punctul din munții Tian Shan în care nu mai poți să mergi cu mașină. Acolo sunt tot felul de iurte, tot felul de sătuce, vedem, găsim cazare pe acolo și după vom porni pe jos încă vreo 10 km sau poate cu calul. Am auzit pe Reddit că se poate și cu calul, dar să vedem, până la lacul Kielsu, unul dintre cele mai frumoase lacuri din Kârgâzstan, aflat la o înălțime, la o altitudine de peste 3500 de metri. Deci, clar o să fie o aventură, o să fie o experiență genială și mai ales de-abia aștept să vă iau pe voi cu mine acolo, pentru că, din ce am înțeles, Kârgâzstanul este despre munți și am investit toate resursele necesare și tot efortul necesar pentru a vă duce la cel mai greu accesibil, dar și la cel mai frumos lac montan din Kârgâzstan. Așa că haideți cu mine. Și ne îndreptăm spre autogară, deci trebuie să facem stânga fix pe acolo. Suntem în cartierul unde am fost în vlogul precedent. În cartierul ăsta este bazarul. Autocara din Bishkek este literalmente lângă bazar. Și, oh my god, ne așteaptă vreo 9 ore peste noapte de dormit într-un microbuz. De dormit, impropriu spus, dar încercăm. Haideți să vedem. Am făcut și prima oprire pe seara asta, asta e pauza de toaletă, sunt undeva aici pe ce ar numi autostradă, dar nu e autostradă, e un drum național. Și ca să vă spun cum au decurs primele 3 ore în mașină, am sânge pe mână, pentru că șoferul a pus o frână atât de bruscă încât am intrat cu mâna în fanta de la geam. Străzile, dacă ai ieșit din Bishkek, nu mai sunt luminate. Tot ce mai e luminat îi farurile de pe contrasens ale tirului care vine spre microbuzul tău. Dar, hei, una peste alta nu au fost atât de multe gropi și sunt sigur că odată ce vom ajunge la Narin, tot efortul o să merite. Așa că mă bucur și eu de acest popas, să-mi întind picioarele. Microbuzele sunt super ok, ca și condiții. Totuși, dacă ai înălțimea mea, s-ar putea să fie destul de incomod, mai ales pe o cursă de 12 ore. Și cu asta în minte, revin din Narin și mai am încă 9 ore de stat pe aici în mașină. Punct de control aici la frontieră, granița cu China ar veni, sau cel puțin intrarea în proximitatea frontierei cu China. Nu prea am voie să filmez, dar stăm la telefon și claritatea e mai nașpa. Este ora 4 dimineața și aștept să vină Kim Jong-un să mă verifice. Deci am trecut și granița și ce-ți fac ăștia la trecere e că te scot din mașină, tu stai afară și aștept să te ia așa pe rând, să vină un soldat, te bagă într-un birou de ăsta, zici că a rămas blocat în anii 60, se uită 10 minute la pașaport, după vreo 5 minute la tine
nu scoate un cuvânt, îți dă documentul și după pierzi ochiul urât la altul. Adică eu sunt puțin confuz. După ce ca 1,60 și târăsc pușca aia pe jos, mai sunt și supărați. În fine, sunt puțin nervos cum au ținut ăștia o oră și un pic aici. Mă scâlție și mașina asta, nu dă loc, dar ne recuperăm. Ne recuperăm pe muncii. Și după foarte multe ore, nici nu mai știu câte, sunt total bulversat, am ajuns. Suntem în Valea Colchia, momentan la vreo 3200 de metri și acestea sunt iurtele în care voi petrece următoarele zile. Experiența drumului a fost de-a dreptul interesantă, deci dacă aveam vreo piatră la rinic, sigur mi-am dislocat-o pe drumurile astea. Trecerea frontierei, v-am povestit în videoclipul ăla făcut cu telefonul, cum a fost, deci destul de anevoioasă și destul de grea. Totuși, trebuia să ajung după estimări pe la vreo ora 8-9, lucrurile au mers strună, sunt aici la ora 6, deci probabil o să mai pot să prind măcar 3 ore de somn până când mi-am propus să plec spre lacul Kielsu. Cam așa se prezintă și iurtele în care vom sta. Sunt camere de mai multe persoane, acestea sunt paturile, aici e un fel de sobă responsabilă de încălzire și așa arată interiorul. Deci nimic prea fancy, dar atmosfera face totul, absolut totul. Și asta e singurul tău sistem de izolare termică, deci asta ar fi ușa. Și uitați o pisicuță cum stă chiar acolo pe iurtă. Nici o treabă, așa de chill vreau să fiu în viață. Aici sunt mașinile care aduc supply-urile și să vedem ce ne rezervă și ziua de azi. Evident, în această tabără condițiile sunt destul de spartane, adică de internet nici măcar nu se pune problema și mai mult decât atât, baia e chestia metalică pe care o vedeți acolo. Așa, tocmai ce m-am schimbat pentru că nu se mai putea, făceam cuie și tocmai am aflat că nu am iurtă. Am ajuns până aici, doar că nu mai am iurtă, pentru că eu nu am rezervat absolut nimic, nu că aș fi putut să rezerv, că aici e pe principiu primul venit, primul servit. Dar, din ce am înțeles, se eliberează una în seara asta. Și asta e foarte bine, pentru că, ok, nu o să dorm în această dimineață, o să am 24 de ore în care n-am închis un ochi. De fapt, o să pot să prind câteva ore de somn astă seară. Și este destul de ok. Uitați și căluții, din câte știu, aceștia pot fi închiriați ca să urci până la lacul Kielsu. Și practic în toată această zonă sunt o multitudine de tabere. Și când ajungi pe aici, pentru că niciuna dintre tabere nu am găsit-o pe internet, nu știu de ce, probabil au un sistem de rezervare, probabil site-ul o fi în cârgâză și nu știu eu să caut, dar nu am găsit niciuna pe internet. Așa că strategia e că oricum sunt multe. Nu te mai complici cu rezervări. Te duci aici și mergi pe disponibilități. Pentru că în toate taberele condițiile sunt esențialmente la fel. Давайте подвинемся, Лукас хочет течь. Давайте, Саша, что ли? Давайте все дружелюбненько, красивенько. Как будто все вместе Так, приехали. кто еще кашу? Deci, planul este să urcăm întâi până la Kielsu și de acolo coborâm cu calul și pentru a ajunge la punctul de urcare trebuie să traversăm un râu. Și râul se traversează cu această mașină. Deci o să avem niște cadre foarte, foarte interesante. It's open. Так. Так, можно помахать? Și ne deplasăm acum cu tribomba asta. Oh.
Și tocmai ce am ajuns la punctul de plecare al traseului. De aici ai două variante: ori să iei cai, care sunt fix acolo, și să urmezi cursul râului până în zona unde începe zăpada, fie să o iei pe jos, vreo 10 km. Chestia e că o să le fac pe ambele. O să merg și cu calul și pe jos. Și uitați-vă ce tricou cu Kyrgyzstan am, representing. În momentul de față ne aflăm la 3500 de metri altitudine. Sunt aceste pășuni alpine care au permis poporului cârgâz stilul ăsta de viață nomadic. Deci, practic, în momentul de față nu mă simt ca și cum aș face un traseu montan. Pur și simplu mă simt ca și cum m-aș plimba pe o pășune. Locurile astea sunt ideale pentru călărit, nu neapărat pentru mers. Sunt foarte multe câmpuri deschise, înconjurate de munți. Și asta este absolut interesant. De altfel, o primă chestie pe care am observat-o e cât de brusc s-a schimbat vremea. Dacă în tabără era destul de frig, la modul că a trebuit să-mi pun tricou de compresie, erau vreo 7 grade, aici parcă îmi vine să-mi dau geaca jos și să mă mândresc cu acest tricou cu steagul cârgâz, care de fapt e vechiul steag. Noul steag are liniuțele astea drepte și motivul pentru care le-au făcut drepte e că au avut eu o dezbatere în Parlament și au ajuns la concluzia că steagul ăsta semăna mult prea mult cu o floare a soarelui și floarea soarelui nu reprezenta esența statului cârgâz, adică prea se muta după cum bate vântul și soarele. Așa că au vrut ceva mai alfa și au făcut liniile drepte să semene cu un soare. Dar, din ce am înțeles de la localnici, majoritatea oamenilor încă iubesc steagul ăsta pentru că el are 40 de linii, nu 39 ca celălalt, 40 fiind și numărul de triburi care formează poporul cârgâz. O altă chestie interesantă, mai ales dacă nu ești obișnuit cu altitudini atât de mari, pur și simplu simți altitudinea. Pe aici deja sunt 3000 și ceva de metri. Eu n-am mai fost la 3000 și ceva de metri și devine greu să-ți păstrezi fluxul verbal. Oxigenul e mai rarefiat, simți puțin că te sufoci, simți că ți se scurtează respirația. Deși efortul fizic nu e intens, nu e absolut deloc intens. Doar că ai mult mai puțin oxigen aici. Vorbeam cu prietenul meu aici și l-am întrebat cam cât se învârte o casă pe la el prin Kyrgyzstan și mi-a zis că pe la vreo 100.000 de euro și ca o mare problemă cu housing-ul, că sunt super scumpe raportat la salariu. Un apartament cu 2 camere decent ți le iei pe la vreo 40.000, deci nu prea e ok situația din punctul ăsta de vedere. Tocmai am ajuns în Valea Cocchea și de acolo, dacă urmăm cărarea, ajunge la Kelsu. Ne mai regrupăm cu prietenii pe care ne-am făcut pe traseu, deci mi-am făcut la prieteni. Nu știu dacă claritatea și calitatea vlogului o să fie afectată, dar efectiv vorbesc cu toată lumea, m-au luat cu socializare. Am găsit vorbitor de engleză, viața e frumoasă. Plus că e greu să vorbești la cameră cu fluxul meu verbal, că ți se taie respirația de la oxigenul ăsta rarefiat. Dar mergem spre Kelsu și vă mai povestesc ce mai aflu de la băieții ăștia. Și despre vederea asta vorbim, aceste superbe pajiști montane aici în Kyrgyzstan. Și nimic din acest videoclip nu ar fi posibil fără ajutorul prietenului meu, care e cel mai tare coproducer. Deci mă plimbă pe aici, mă arată ce-i frumos. Și mai avem vreo 6 km tot mai avem. Dar e frumos și ne ținem. Și mă obișnuit și cu altitudinea, respir mai ușor. Te obișnuiești cu saturația asta mai scăzută de oxigen. Totuși să faci pauze și să vorbești rar. Să nu vorbești cu un debit verbal foarte mare. Și pentru mine asta e greu. Dar e fain. Am găsit și pureiașul ăsta. Facem o mică pauză de hidratare. Doar că întâi trebuie să îl trecem. Deci, acum noi ne-am stabilit că nu vrem să ne despărțim ca restul. Și trebuie să traversăm ăsta așa mai panchist, râul ăsta, și cred că sărim.
Ia uite, l-am învățat meserii. Ultima escaladare, să spun așa, către Chelsu. L-am luat și pe fratele meu cu mine. Restul au luat-o pe drumul celălalt, pe drumul unde e mașina, pe drumul tradițional. Eu vreau să ajung o leacă mai repede, că spanchist. Și să-i aștept acolo sus. Așa că tragem tare. Haideți să vă arăt ceva foarte drăguț. Această rasă se numește borzoi. Acești câini sunt folosiți aici pentru vânătoare. Este câinele tradițional din Kârgâzstan, un borzoi. Și sunt foarte iubitori și îi ador. Uitați-vă la trăsăturile lor distincte, botul foarte lung, urechiușele așa. Deci aici avem o veritabilă lady. Și ăsta e bărbasul. Și e vagabond, nu stă la mângâiat. Dar sunt foarte drăguți. Haideți să continuăm spre lacul Chelsu, pentru că deja le-am mângâiat la ăștia toate animalele posibile. Și acum momentul adevărului, lacul Chelsu, inima munților Tian Shan, granița cu China. În momentul de față suntem în China, practic, tocmai de aceea trebuie să avem și un border permit. Și uitați-vă cât de frumos este acest lac. Lacul ăsta a apărut ca urmare a unui cutremur care a avut loc pe aici în anii 80. Deci nu este un lac vechi, doar că este superb. Chelsu, sau în limba lor Coltiri. Coltiri este limba Dungan, limba pe care o vorbesc comunitățile care locuiesc în această provincie. Nice. Let's go. Se aud zgomotele liliecilor. That's actually cool. If there are any bears in this country, we just signed ourselves the dumbest possible way to die. It's like looking for trouble. But just to assure you, if We were in Romania. At this point we have already been eaten, so let's not worry about this. wow, that's incredible. Yeah, that kind of slaps. Look, some nice dildo or something. That's kind of neat. And just look at how ice reflects. Should we bring the other guys up here? Do you think they'll follow us in the cave? If we said we found crystals, yes. Would they actually trust us? Yeah. At the end? Yeah, that's the dead end. Yeah, but technically this leaves us with another alley to explore. Deci am mai găsit o alee de asta întunecată, aici în peșteră. Acum suntem mai mulți. Ne-am făcut echipă. Anna, we can take a look. Or we can send Lucas. Fuck, man. Yeah, man, that's what I'm talking about. I think you have to make a rope because Yeah, rope. yeah, I know how you're going back up. Imagine getting stuck in here, man. I don't think you can get stuck. No, like not being able to get up. But I mean, we have another cave nearby, so why not? Just get there. Oh. Și tocmai ce am terminat și cu exploratul peșterilor, sunt aici la lacul Chelsu și mă declar complet epuizat pe ziua de azi. Așa că ce voi face este că îmi voi lua un cal și spre iurtă, direct galop, 10 km, mai odihnim și noi picioarele. Așa că haideți cu mine să vedeți cum se simte să călărești un cal în pajiștile montane deschise ale Kârgâzstanului în munții Tian Shan. Hai să vedem cât ne costă căluțul până acasă. Și am plecat practic un drum de 8 km. Să-mi iau un cal aici m-a costat undeva la vreo 30 de lei.
negociați oricum, că prima oară a cerut 50 și se va trece, stați să nu-i cal pe băieții ăștia cu calul, și se va trece printr-o porțiune unde vom vedea o fermă de iaci. Stai că a căzut de logo. Așa. Greu să fii și vlogger și călăreț. Și dacă v-a plăcut videoclipul de azi, un like și un subscribe ca să vă pot lua cu mine și data viitoare în astfel de aventuri. Până atunci, toate cele bune de aici, din Cârgăstan.